Salutare! Eu sunt Robert, iar astăzi o să vorbim puțin despre o cameră de supraveghere. Este vorba despre Smart Wi-Fi de la Telur. Este Full HD. Aplicația camerei este disponibilă pentru Android și iOS. Pe spatele cutiei avem câteva dintre specificații. Un senzor de 2 megapixeli, senzor cu infraroșiul care se activează pe timp de noapte automat, rezoluție Full HD, suportă card microSD de până la 128 de GB, are vedere pe timp de noapte, detecție de mișcare, comunicare audio bidirecțională, suportă rețelele Wi-Fi de 2,4 GHz, dimensiuni destul de reduse, doar 155 de grame greutate. Așa arată ambalajul. Haideți să vedem ce găsim și în cutie. Prima dată certificatul de garanție. Apoi un manual de utilizare. Care este și în limba română. În cutie mai avem un suport pentru a monta camera pe perete, o cheiță pentru a reseta camera, un cablu USB, micro USB de aproximativ, cred că 2 metri, încărcătorul care este de 5V și 1 A. Și într-un final, destul de bine protejată, camera, care are dimensiuni reduse, este foarte ușoară și compactă. În partea din spate găsim un difuzor. Partea de sus avem microfonul. Iar în partea de jos slotul microSD și un orificiu pentru a reseta camera. În talpa camerei, partea de jos, avem mufa micro USB. Se poate comunica prin cameră, având microfon și difuzor. Putem comunica cu cei din camera unde am amplasat sistemul de supraveghere. Aplicația este destul de ușor de instalat. Manualul de utilizare, găsim și accesoriile cu care vine camera, încărcătorul, cablu micro USB, suportul de montat pe perete, o folie dublu adezivă, șuruburi care sunt în cutie dar nu le-am scos, manualul de instrucțiuni, cheița de resetat. Manualul de utilizare este un pic ciufulit pentru că în magazin era ultimul produs expus și probabil a fost desfăcut. Avem aici un cod QR, îl scanăm. Am găsit aplicația, o descărcăm, este în magazin Play, Telur Smart.
Așteptăm câteva momente până se instalează. S-a instalat. Pentru a folosi aplicația, trebuie să ne creăm un cont. Este destul de ușor. Adresa de mail, o parolă, apoi setăm camera, instalăm un card microSD, pentru că înregistrează pe card și o putem folosi. Se conectează doar la rețele de 2,4 GHz. Îți permite să vezi aproape tot ce se mișcă în camera în care ai instalat-o. Aplicația este ușor de folosit, înregistrează Full HD, are mod Night Vision. Odată ce senzorul detectează o intensitate a luminii, automat se aprind LED-urile cu infraroșu. Are funcție de detectare a mișcării, trimite automat notificări prin aplicația Telur Smart atunci când senzorul identifică o mișcare. Cu ajutorul microfonului și difuzorului integrat poți comunica prin intermediul camerei cu persoana care se află în casa ta, unde ai camera instalată. Dimensiunile sunt reduse, ușor de instalat, ușor de folosit, iar accesoriile ne ajută să o instalăm foarte repede. În caz că încărcătorul s-a stricat, putem folosi orice încărcător de telefon de 5V și 1A cu muflă micro USB de telefon. Pe viitor o să pun și un clip cu care am înregistrat cu camera și o filmare pe timp de noapte. Eu am testat-o înainte, filmează destul de bine, imaginea este clară, aplicația se mișcă bine, nu se blochează și o recomand. Cam atât pentru astăzi, numai bine! Aplicația este destul de ușor de folosit, intuitivă. Automat când intrăm în aplicație, primim semnal video de la cameră. Putem selecta să auzim sunetul din încăperea unde este montată camera. Îl putem mări pe tot ecranul. Putem seta o alarmă atunci când detectează mișcare. Putem vorbi, cei care se află în încăperea respectivă. De aici putem schimba direcția. Avem modul de înregistrare, captură de ecran. În album avem toate înregistrările și toate capturile de ecran. În dreapta sus intrăm în meniul de setări. Avem informații despre dispozitiv, prima dată IP-ul, versiunea de soft. Setările principale sunt indicatorul de lumină, adică acel LED albastru și roșu, să stea aprins în timp ce camera este on. Avem afișat tot timpul partea stângă a imaginii, timpul și data. Vedere nocturnă, o putem seta pe auto, o putem opri sau o putem porni. Detecție sectări, detecție de mișcare, sunet. Putem programa să fie pe tot parcursul zilei sau un anumit interval. Putem primi notificări atunci când camera este offline. Putem distribui dispozitivul unui membru al familiei pentru a accesa camera. Iar aici avem ultimul update, versiunea de firmware. Momentan
N-am primit niciun update pentru ea. Un singur lucru lipsește, formatarea cardului. Nu am găsit în meniu. Camera se mișcă bine, semnalul este bun, calitatea imaginii este bună. Nu am avut nicio problemă cu ea, iar aplicația este perfectă.